Știi ceva, tătuțu? Du-te în pula mea, bă! Ia dă mă, frate! Bă! Bă, dar eu nu văd în partea aia! Joacă-te cu el! Nu joacă-te cu el? Nu, bă, ești prost? Coai, vezi că e o bubiță acum. Hai, Da, mă. Ia și ce facem cu el? Păi acum, invers. A, gata, până la urmă merge ca tu și Păi așa invers? Hai, pizda, bă, zic că ne vedem. Da, și cine dracu știe dacă suntem? Ei, ești mă afară, nu te vezi? Și un pic asta. Păi ce, vreau să nu să arunc și noi. Da. Hai, zici bunai? Ai zis Bobo? Hai, baba! Ia, Bobo, Bobică! Bă, până la urmă se facem cu atău și gata. Pur și simplu, îl las la mine. Și dacă e prea mare, nu e. Așa, îl dau convert la și ne mai la. Sănătos. Da bine, frate, că ai lăsat ușa deschis. Ce pizda, măsi! Acum e afară și înăuntru în pula mea. Ia afară și nu. Bine că ai pornit căldura. Cum ai stai pe YouTube acum? Nu, e pur și simplu la mine. Țățănuț. Poți să pup pe YouTube, dacă fac live stream, intră oricine, știi? Și poate... Mai vine peste la lui Batman, mai vine... Da, îți dai seama. Exact, nu e bine. Eu nu că am fi fost vreodată afectat de treaba asta. Nu, da. Da, deci știm și rețelul meu. Deci la un milion. N-aveai zăpadă, nu? Ale tale, ale Zăpada tale. este jos pe ea, mă. Da. Și de Bobo să-ți bați pula. Mă, da, oare filmează? Da, mă. Ah, e ok. Bă, dacă e blițul aprins. Ziceam că trebuie să te aprinzi, ca lava. Aprinde-te! Ard ca lava! Cuvinte ce vileașă, ciocan. Ce mai facem în ciocana? Nu știu. Bă, cine e ciocana? Nu știu. Cine e lava? Cine aprinde-te? Cine? Iliescu. Întrebarea este, ce? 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 Azi dreapta. Ce? Ăștia-s dreapta. Credeam că ne luăm de lume random. E timp. Da, mă. Bă, băieți. Sunt mândru că ați venit în seara asta aici. Eu sunt mândru. Eu sunt. Eu. El punct. Eu m-am născut să înving, nu ca să exist. Nu, că acesta a fost eroarea universului. Da, încă e, stai. Vezi, Dar am mai scos una. Și că n-avem... Nu. Este imposibil să câștigăm, dar totuși avem o șansă. Sau ceva. Da, mă. Da, nu. Bate-i, Este imposibil să câștigăm, dar realizabil. Mamă, împărțit la 0 băiatul în pula mea și a și dat-o, mă. Da, mă, dar dacă ți-e frică, nu intram. Dacă ți-e frică de lup, nu intra în pădure. Să pun boscheții de la faleză? Chiar așa, mai e căprioara aia pe aici. Nu. Am mâncat-o cu indică asta, mă? Da. Ce căprioară? Era o căprioară pe aici. Da? Da. Dar a existat ceva. Cum pula mea să ajungă căprioară pe faleză? Toate animalele circulă cu bacul ăla, adică... Da, mă. Nu pot. Bobo. Singur om care când zâmbește se face întuneric. Și mă ăsta. De pula ta. Îi fuți un pumn în gură, poate îi mai vin vreo 2 dinți. Discuția exemplară între Foriș și Bobo va rămâne, frate, în educația tuturor. Bobo, îți fut un pumn în cap. 2 ori mai târziu. Ești? Vrea să-l întrebe dacă e în stare. Nu, că mă întrebat ceva de facultate. Și zic, bă, să nu cumva să te aud a doua zi, că vii și mă întreb ceva de Ioan, că se aude pe la facultate. Salut, auzi, dar îmi spui și mie faza cu Ioan? Zici, care acolo erau ăștia. Care poate din pumn în cap, n-ai înțeles?
Partea cu capul, zic eu. Da. Ce va fi? Brânzică? Ceva ar fi. E prea vreme pentru random fact. Da. Da, ca să știi și tu, Bobo e primul om care a pus calul capră. Și ăsta, Păcurel, e primul om care a pus vaca capăt. Da. Da. Aluana. Vaca. A pus o capră. Porcăle. Ești un porc. Ești un porc. Bă, da, și de casă. Bobo. Da, ai răspuns, da. Bravo. A fost ușoară, da. Oh. Cam mult salbou. Dă-te în spanac. Of, măi, bobica mea. Ce le bărți faci? Și ne-am fucking fără tine. Oh. Eram la masă, nu pare. Azi mă, cu să fie bine. O să fie. Oh. Bă, n-are același faimă cu telefonul întors așa. Da, să știi, alte Te chestii vezi de aici. acolo, pula Da. mea. Mai zâmbești, măi. Mai ieși afară, mai uite. Da. Mai pierzi, mai Calitatea nu peste câștigi. toate. Da, mai pierzi, mai nu câștigi. Da. Calitatea, ce mă, să ne vadă fețele astea ciunși mai bine. Asta. Bă, da, măcar să văd dinții. Da. Deosebit de bou. De ber, cum mă? Bă. Toate factoare. Da, și din țara mea. Bă, da, voi ați văzut ce dinți avea ber? Păi nu, că n-aveam. Ce din n-avea? Aveam. Aveam. Cândva. Bă, Claudiu. Legenda spune. A luat fratele tău chimia, bă. O, să ne trăiești. Și cum îi puneți numele? Ai făcut TV pe Facebook? Ce? Ai luat chimie? Nu. Dar cum, pula mea? Am zis că... V-ați întâlnit pe faleză sau ce? Nu, mă, în New York. Și era acolo, bă, nu ești tu ăla care... Nu Știi căutam tu, pe ne Facebook. chinuiam de vreo 3 ani să ne întâlnim? Da. Hai, pula Bă, tu mea, știi hai, ce treci. uimit a fost, mă? Cum a văzut? Nu. Hai să mă fac până. Parcă a văzut o fantom. Parcă. A tinereții lui. Chimie, cimitir al facultății mele. Bă, deci este, a Chimia. fost cea mai lungă restanța mea. A, da, că la restul scrie TN, CN, acum ai scris chimie, nu se întâmplă. Eforturi. Da. Oh, ai dat un remeu în astea. Da. Și m-am pus să scriu și o pagină în pula mea. Da, pe care trebuia să o copiezi de pe altă pagină. Da, mă, dar a fost dificil. Tu știi ce dificil e să dai un examen când n-ai foaie, când n-ai pix și nu știi care-i data? Și nu ai niciun coleg, nu? Da. Și gen a venit prof de chimie și m-a întrebat. Dar foaie ai? Nu. Ok. Dar pix ai? Nu. Ok, hai că ți-aduc eu la asta. Aia de treabă. Da, să știi. Aprecia sinceritatea, mă. Nu, că dacă îl mai lăsai un an, vine el și te căută de examen de acasă, pula. Întreba Da, el să dacă știi. e bine la examen. E bine 5? Câini prost. Mă, păi, de Bobo fătus, bă. Lasă mă, că să fie bine. Așa, mă. Dai seama. Pare situația care e. Da, mă, centrajul se face cu... În centraj, că n-am ajuns până acolo. Ah. Da, știi? Ai citit ceva la centraj? Da, mă, citit. Poveste cu mine. Bă, se face cu lumină. Nu, ai vizare.
Ai vizarea? Aia am ajuns. Da, aia mă, aia o știu. Ce a zis, mă? Da. Nu, chiar așa. Că se uită pe panouri. Și dacă se pupă, oricum n-am înțeles. Cum pula mea pun de aia două panouri ciuruite pentru un găurică Simplu. și când se nimerește e bine. Păi da, mă, frate, tu tragi pe laserul, ca în Star Trek, înțelegi? Star Trek? Amândouă. Ba, pula, în ăla. Stele să fie. Stele să fie. Când vezi stele, Când vezi stele. te uiți pe gaură. Dacă tu pe gaura aia vezi cealaltă gaură, înseamnă E că... grav. Nu e bine. Ai ajuns să mă salut bouă. Ai și ieșit din ea. Lasă-mă, că mai citesc eu odată. Ce Deci știi? glumă, că La am auzit restanță. acolo. O păstrezi acolo la rece. Ideea e bună, nu? Ideea e Nu, nu-i bună. bună, tocmai de asta. Păi tocmai de aia. Votați! Știi el ce face. Da, mă, Claudiu, ia zi-mă, de ce ai plecat tu la Tulcea? Pentru că... A vrut să-mi tai de țară. Până unde a tras-o. Până la Tulci. Până la Tulcea și înapoi. Da. Am vrut să-mi spăl mașina, mă, mai ieftin. Da. Stai, nu știu că a spălat tu, Alex. Am 3 zile. Interior, exterior. Da? Da, ai rezistat o zi. Nu, chiar ai rezistat o zi. N-am ieșit în seara aia? Am rezistat câteva ori. Ba nu, nu știu care. Am ieșit mă seara aia? Da. Oricum, ideea e că am fost la Moldoveni. Și de Da. acolo straight to Brăila. Da? Nu, stai, ne-am întors puțin aici. Bă, frumoasă mă brăi la aia noapte. Să-mi va până, nu-i nimic. Am văzut și eu 3 câini acolo. 30. 30. Nu m-am uitat la tot ăsta. Dar oricum ți-am zis că o să fie 19 săptămâna asta, cred că îi vedem acolo. Da, da, da. Da. A, și era moșolica la care ocupa toată strada într-un Ah, sfert. Da. A mers el. Da. Bă, da, mergi tu, leacu. Am... Nu știu, când ne-am întors, era 20 de metri mai încolo. De încă să mișca. Da? Da? Bă, Bă, pe- Pe frigul ăla să mă acum la el. bă, dar săraca Oana a rămas marcată în pula mea. Da, îți mulțumesc că dozi. A rămas marcat în pula ta. Legenda spune. Vezi, mă? Bă, frate, tu știi ce fel e Nu. să iasă 3 persoane cu o a 4-a persoană pe afară și celelalte 2 persoane să primească a doua zi mesaj gen vai, dar ce mă bucur că am ieșit pe afară și a Nu, eu am treia primit persoană. eu n-am primit a doua zi. Eu am primit a doua zi. Da. De fapt, a doua zi, în aceea zi. Da. Și tu să nu primești. Pula mea. N-are numărul tău. Da, și n-are De nici pe mine nu l-avea. Bă, meu ar trebui să-l ai bun. Că, Da, da, aici vorbim de Oana sau? da, nu, de Crescu. Bă, da, Oricum, interesant. voi n-aveți ceva pentru ismul? Da? Claudiu cadou? Păi, Ia că mă, făcut stadium. Toată? Ah. Mai păstrează mă. La mulți ani, că ești mare. Mulțumesc, mulțumesc. Fii sănătos. Dar mi-e frică să o deschid. nu, trebuie. Hai că nu e bubuie. zi frică. Sigur? Hai. Ce Cadoul Ei. lui Claudiu, la mulți ani. A fost săptămâna trecută. Mulțumesc, mulțumesc. Păi nu, că și eu săptămâna viitoare ți-au cadou. Am uitat să aduc cadou, Uite. băga mea și pula și numai Așa. încheile de la garaj futus. Dar nu vreau mă, Opel. Bobo. Ce? Dar nu vreau eu. Nu, aveam altceva, dă-te. Ei, că mă întorc. Ca mai pleci? Da, mâine. Miroase AliExpress. Te sună Ana. A, nu, doar ambalajul la AliExpress. De futus. Da, eu. Alo. Picasso. Alo. Uite, îmi deschid cadoul. Păi nu știu, mi-au făcut băieți cadou, stai să văd că încă e indescriptibil. A, nu băieți, el nu înțeleg nimic. Da, mă, ei doi. Doar Alex băietele. și încă 2 colegi. Aha, vă fac colegi. Pe faleză. Ce-a zis Alex? A,
maleză. mâncăm La semințe Bobo. și- Da, la Bobo. La Bobo. La WC-ul publice, adică. Mâine o să aibă totul Da. sens. Publice pentru că au public. Hai, cum ai? Pentru că e Bobo. Da, e... Ce anume? Te așteptai să-l ambalezi normal sau ce? Da, Ah, nu. Tu oricum nu ești normal. Oricum s-a împiedicat când s-a ambalat așa. Hai când deschid și eu cadou și te sun imediat. Nu? Adică mâine dimineață. Nu? Ce rău e somn de fără la mine acum? Ce mă, nu mai porți cuțitul la mare? Nu. Nu mai maceta. Nici el. De mă, fă-te treabă bordarul. Treabă. Nu mă întrebai, Oh! nu mă întrebai ce am mâncat în mașină. Care nu taie. Unde e asta ca să mai mult să mă chinui, nu? Da. Înțelegi, nu? Hai bă, mai repede, că vreau și eu să văd ce. Trebuie să te chinui în pula mea să primești o pulă. Work for it. Cuvinte zdrave de dar adevărate. Cadou. Da, m-am gândit ziua ta sau chestii nefolositoare. Da. Da. Sau, mă, mai bine aștept să dezintegreze pumna. M-am gândit și eu la asta, dar mă grăbesc un pic. Să vede. Da. Mai repede e scris la MCNM, pula mea. Old school, moșile, old school. Chiar că old în pula mea, că dacă mai primeai 3 foi, Da, ți-am luat o lingură, că am zis, bă, și așa n-ai tăcut mult pe la cămin. Da. Asta ar fi una dintre glume. Asta. Numărul 2. Ai vrei să zic căput sau ce? Nu, dar în caz. Da, da. Nu, nu. Shit. Un chibric și așa n-ai făcut pe mașină? Da, are câteva pari, ok. Ai zis că e unic. De lungă. Da, asta e bun. Focurile ăsta, Erau la Feel reducere. the și- rainbow, tease the rainbow. Da, da. Erau la... Da, chiar Erau. Erau, de... Și Și acum dar. Cea mai ieftină pungă de piper, când ai piper la cămin. Chiar n-am. Păi de asta știu, când vin la tine să mănânc. Corect. Vezi că la mine mă gândesc. nu am gândit la toate, mă. Da. Mai ales la tine. Da, și ai și o pungă acum. În care poți să scuipi semințe. De fapt, ăsta e cadou. O pungă goală, ranforsată cu scoci. Mai zici ceva. să nu scape Ceva. semința. Da, ceva nu mai zic. Nu. Sau altceva. Da, mă, bă, mulțumesc frumos. Ne-am gândit tot timpul la Mulțumesc în tine. primul rând pentru mama mea. Bunului I Dumnezeu. like motorcicli. Acum să știi că s-a gândit foarte mult la tine.